Bărbatul a inventat o super pușcă, dar când i-a testat puterea, a descoperit că suprafața de beton avea doar găuri de gloanțe, în timp ce un nor imens de praf se ridica în spatele ei. Însoțitorii săi s-au grăbit să se uite mai atent. Au descoperit că betonul nu fusese doar complet penetrat, ci partea din spate avea o gaură mare provocată de super pușcă. Chiar și o clădire din depărtare fusese străpunsă. Pentru a maximiza puterea armei, Jack a înlocuit bateria cu una nou-nouță și i-a cerut partenerului său să instaleze o cameră. În timp ce Jack trăgea continuu înainte, un pod de fier îndepărtat a fost distrus instantaneu. Au adus rapid filmarea la armata guvernului, sperând să vândă arma pentru un preț bun. Dar Tom a crezut că videoclipul era fals și a cerut ca Jack să demonstreze arma pe un câmp deschis. Când Jack a scos ceea ce părea a fi o jucărie alimentată de electricitate, Tom a afișat imediat o expresie disprețuitoare. Totuși, Jack a rămas calm și a apăsat pe trăgace spre un tank greu aflat la 1 kilometru distanță. În doar o secundă, tankul a explodat instantaneu. Văzând această scenă, Tom a fost extrem de entuziasmat. S-a grăbit să-l întrebe pe Jack despre prețul de vânzare al superpuștii și tehnologia de dezvoltare, dar Jack a cerut 100 de milioane de dolari. Spre surprinderea lui Jack, Tom a fost de acord imediat cu afacerea și a aranjat o tranzacție la prânz a doua zi. După ce s-a întors, Tom a investigat imediat situația familiei lui Jack. Curând a sosit momentul tranzacției. Jack credea că totul va decurge fără probleme, dar când a ajuns la locul întâlnirii, a descoperit că Tom nu adusese niciun ban și chiar l-a amenințat cu o armă. Tocmai când Jack încerca să scape, a descoperit că familia lui fusese deja răpită. Fără altă opțiune, Jack a predat arma și toate documentele aferente. După ce au verificat că materialele erau corecte, cealaltă parte i-a permis lui Jack să plece, dar ceea ce nu știau era că Jack instalase deja un dispozitiv de urmărire în superpușcă. Verificând supravegherea, a putut să le localizeze poziția. Când a văzut vehiculul lui Tom intrând în poligonul de tragere, Jack a scos rapid pușca super de a doua generație. Deși arăta ca o pușcă de apă de jucărie, puterea și raza ei de acțiune erau mult superioare primei generații. Tom nu avea nicio idee că pericolul era iminent. Jack a apăsat decisiv pe trăgaci.